Salutare tuturor și bine ați venit la primul tutorial de pe acest canal. Astăzi vă voi învăța cum să jucați Skywars. Mai ales pentru că eu sunt un profesionist în arta Skywars. Deci, când primul pas care îl vedeți și făcându-l la mine, când cu echipierul se duce într-un chest, dacă jucați sim, și voi trebuie să vă duceți fix în același chest. De obicei, nu trebuie să-i dați iteme, da? Eu vreau să-i dau. De obicei, nu trebuie. Da? Ca să fiți răi, apăsați F3B și spuneți peste tot în chat că voi aveți hack. Dar de fapt e efectiv F3B un box. Așa. Apoi, pasul 2. Stați mai la cu echipierul, stați pe lângă cu echipierul vostru, lăsați-l pe el să facă podul, să cadă el în caz că. Apoi sari și tu. Și pasul 1, când te bați cu cineva. Când te bați cu cineva, trebuie să te uiți în ochii lui și să-l distrugi mental. O să vă arăt și eu cum se face asta imediat. Și trebuie să aici să ți-l spamezi pe Alina Fulgaru și pe încă cineva. Păi, dai un regeneration și uitați, fiți atenți. M-am uitat în ochii lui, e distrus mental. N-am apucat să-l distrug mental și pe ăsta, cred că nu. Deci, ideea e că el, acum, mai mult ca sigur, nu o să câștige acest joc. Mai mult ca sigur, el nu o să câștige acest joc. Pentru că eu l-am distrus mental. Și trebuie să știți asta. Sau, în compas. Deci, dacă, de exemplu, cineva vă bate, voi stați pe el, enervați-l în chat, în așa fel încât să nu câștige jocul. Deci, astea sunt cam cele mai importante lucruri în a deveni jucător de Skywars profesionist. Bine, și apoi când vine să adun defus, când ești cu echipierul tău, mai eu fac, tu ai 5 stacuri de golden apple-uri și să mănânci în continuu golden apple. Golden apple, te dai mai în fața lui, să fii cel mai tare din parcare. Eu aici n-am jucat ca sigur nu o să câștig acest meci pentru că n-am jucat ca un jucător de Skywars profesionist. Stai, unde ești? Unde? Unde? Unde ești, mă? Unde ești, mă? Uite-te! Cum naiba, bă? Nici n-am apucat să mă uit în ochii lui. Ce naiba e asta? Ce naiba e, bă, asta, mă? Nu e corect. N-am apucat să mă uit în ochii lui. Ce? N-am apucat să mă uit în ochii lui. N-am apucat, da. Trebuia. Da, astea sunt cam așa. Acum o să vă arăt încă alte chestii. De când vă spamați, uitați-vă ca și când ați vrea să vă duceți în orice secundă spre adversari. Deci uitați-vă la ei. Aproape la fel ca și atunci când îl distrugi mental. Și aveți grijă. Ăsta e sfat de jucătorii de aia proști. Numai proști fac asta. Când jucați pe team, vedeți și voi când aveți un coechipier foarte mișto să nu iau o lavă dintr-un chest. Sau chestii. Eu acum îi arunc, vreau să vă arăt și cum să câștigă un meci. Dar numai proști câștigă, da. Arăte. Uai, de ce? L-am aruncat pe ăsta. Ia. Hai, bă, tâmpi. Aoleu. Doamne, iartă-mă, Doamne, ferește-mă. Ce coechipier bun aveam. De fapt, cred că s-a uitat el în ochii mei. Uite-te. Mai ales când jucați cu coechipieri, când aveți coechipieri. Deci, nu vă uitați în ochii lui. Dacă aveți puterea asta. Deci nu e bine să vă distrugeți coechipierul mental. Chiar dacă el deja e distrus.
că e prost. Ce glume bune faci, Rareș, da? Ăsta va fi un episod un pic mai scurt, că n-am cum să vă arăt eu atât de mult. Bine, poate vă arăt și cum se câștigă un meci în stilul pro. Da, mă, toate cât de prăvăs. Stai, uitați-vă cum se face un prost. Uitați-vă cum trebuie să faci un prost. Astăzi o să vă învăț cum trebuie să băteți un prost care vrea să vă pună lapă. E că tâmpie, nu. Da, al meu o să cadă în capcană. Din păcate. Trebuie să le dați cu XP în cap. Deci dacă nu le dați cu XP în cap, sunteți morți. Trebuie să le dați cu XP în cap. Na, mă, na. Dă-i, mă. Dă-i să nu spună lapă. Uite. Aoleu, de unde are sabia aia? Și acum blocați lava. Hai să iau cu echipă. Ăla e un jucător pro. Dar de unde are sabia aia? Asta e tactica. Fii safe. Da, de tot la așa, da, aici, știi? Ca să vezi ce se întâmplă. Dați-ți că nu mă văd. La spate. Aoleu. Dar unde-i mă tu sabie de aia, frate? Acum nu o să vă mai învăț nimic. V-am învățat tot ce trebuia în a fi pro. Acum o să vă arăt și câteva exemple. Da, am uitat să vă zic o chestie. Lăudați-vă în continuu în chat că voi aveți foarte multe kituri. Dacă nu aveți, înseamnă că nu puteți să fiți jucători profesioniști. Orice kit poate să fie și cel mai prost kit din lume. Deci, da, ăla, clar, trebuie să te lauzi cu el sau cu orice alt. Cu orice îți pică la case opening. Vă arăt imediat. Vă arăt imediat și un exemplu. Dar eu... Hopa! Ăla e al meu! Așa face un pro, dacă nu știați. Dacă nu știați, uite fix, uite, stai, uite, așa face un pro. Bă, nu așa. Așa face un pro. Numai un pro poate să facă așa ceva, deci, da, să fiți pro. Acum, veți vedea ce înseamnă să fie un pro. Să vedem ce ne pică. Ne pică. Ce e asta? Jure. Stai. Stai un pic. Să scriu în chat. Hai. Server meeting. Oh, serious? Wait. No. Why? Damn. Cam așa face un profesionist, dacă nu știați.
Cam așa. Da, de exemplu, ai... De fapt, era U, cred că U merge mai bine, dar în fine. Eu... A king... One coin. Senti... Oi... A, coin. Coin. Ai, coin. Coin. Eu, mă. Eu. Eu. Deci mai zice lumea? Reci. Să știți că nu, dacă sunteți mișto, nu scrieți rich, ui, scrieți reci. Dacă sunteți mișto, dacă nu, ce să-i facem? De France. I have da de France. Așa. Da. Cam atât cu acest episod. Ați văzut aici cum să fiți, cum să jucați bine Skywars. Deci asta e unul din cele mai importante de bază. Deci, da, normal că vine și unul. Stai, să mai scriem ceva. Sau lasă. Game Mode 1. Și după, trebuie că scrieți așa. X de... Sau nu. Stați 2 secunde să vă arăt eu cum se face. Deci, ieșiți. Firare eroare. Intrați pe Google. Nu contează ce e aici. Bine. Stați. Ok. Acum scrieți X de... Copiați. Ok. Copiem. Acum intrăm la locul Minecraft, în chat, și dăm în continuu CTRL-V. A mers? Hello, dar unde e XD-ul meu? CTRL-V, nu mere. XD... Încă o dată. XD... Acum trebuie să scriem din păcate greșit XD. Adică așa. Ce puteți să faceți asta în continuu dacă e unul care chiar stă pe chat cu voi. Da. După ce ați urmat acest tutorial, mai mult ca sigur veți juca excepțional. Din 10 meciuri veți câștiga 0. Din 10 meciuri 0. Din 200 de meciuri 1. Din 500 de meciuri 0. Din 1.000.000 de meciuri 2. Da? Cam atât a fost și cu acest tutorial. Ne vedem data viitoare. Bye! Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest tutorial.